fi ori bucuros, ori năcăjit. Depinde peste ce fel de socru nimerit. Că vorba aia, cine are năcaz mare, ăla mare năcaz. Ce soarte rea, ce gura de soarte mea. Ce păcat! Mi-a furat-o pe mama! Ce faci? Sor! Alo? Morga? Asta iar. Aveți că și m-a bucurat? Tare rău. Bună ziua! Sergent Calare! Ce s-a întâmplat? Mi-a furat-o pe mama! Mi-a furat-o pe mama! Ia ca Nia! Nia prost nu mi-a furat într-o legă. Așa nu mă jeau! Nu mă încurcați! Câte unul, pe rând. Ce s-a întâmplat? Mai e scurt, ascult. Merg ieri cu dvoica, când mă uit pe buzunari, dar proiez nu mult. Care proiez noi, măi? Pe mama mi-a furat-o, dar tu! Așa, mi-a furat-o pe mama, mi-a furat-o pe mama. Să domnim un proces verbal. Cum e numele? Domnul Târlă. Și nu? A nevastă tot? Ei, nu, eu mi l-am lăsat și altă fată mare. Ei, și eu nu l-aș fi lăsat și altă fată mare. De unde ați luat ca-o furat? Ia ca na, știu. Aha, o balercă de vin, scomandă o spătăria, sărbănesc preotul, muzica. Și asta, măi! Of, să mă scuzați. Dacă voi n-ați achitat $1.000.000, mai mult și odată n-ați sunteți. Și încă o dată. Și odată n-ați sunteți. Și încă o dată. Și odată n-ați sunteți. Și încă o dată. Da! Așadar, teroriști cer $1.000.000. Câți bani aveți? 300 de lei. 270. 30? Am dat acum la muzicanți. Aici cred că si. Ridicați să rețineți. Eu am să registrez numărul de telefon. Deci, pregătim teroriștii. Da, 2 secunde. Alo, da, eu sunt. Cât? De unde atâția bani? Ce să te bumic? Liber! Teroriștii? Nu, încă și mai rău. Montelegom! Mai scurt, puteți să ne scrieți, portreți fiscal mamei. Tot! Mama mea este o femeie bună și cingășă la inimă. Mai scurt, ascultă. 1,70 m, 70. Diferit stejar. Care stejar, măi? Din pădure. Nu, poate are niște semne, cicatrici, leșuri. Dar și-o cunoaște. Poate au lele. Da, are o mămică aici asupra buzei. Sunt musteță, nu sunt chei. Nu mai încurcați. Poate are niște semne obișnuiți ceva. Da. Niște coarni și o coadă. Asta e glumit. Nu, asta l-a găsit la hormoni. Bună ziua! Am o veste bună pentru dumneavoastră.